deja sprâncenele și am folosit acest fard de la Farmacy. Vi-l recomand și vouă dacă sunteți în căutarea unui fard de sprâncene mai accesibil. Acesta este nuanța 02, îmi place la nebunie nuanța, este perfectă pentru culoarea părului meu și vi-l recomand. Pentru că astăzi am optat pentru un machiaj ceva mai dewy, un machiaj strălucitor, care să facă ca tenul meu să pară ceva mai hidratat. Voi aplica un ulei de măsline, eu am pus puțin ulei în acest recipient, v-am arătat recipientul într-unul din clipurile trecute și l-am pus aici pentru că este cu pipetă și pot să le iau foarte ușor. O să pun așa o picătură și o să o masez foarte, foarte bine în piele și în zona ochilor. Dacă aveți tenul foarte gras, nu vă recomand să faceți acest pas. După cum știți, eu am tenul uscat și acest pas îmi prinde numai bine. După ce am lăsat acest ulei să intre în piele câteva minuțele, voi aplica un fond de ten stick. Eu l-am pe acesta de la Miss Sporty, acesta se numește Second Skin Effect Foundation. Eu l-am nuanța 001, Really Ivory. Acesta l-am luat din dâmă la un preț foarte accesibil, am dat 10 lei pe el, era o ofertă ceva și era la reducere, însă din când am văzut eu numai nuanța aceasta, wow! Nu are o putere foarte mare de acoperire, îți dă un aspect foarte, foarte natural, nu încarcă tenul și este perfect pentru purtarea de zi cu zi. Trag așa niște linii. Îl aplic și în zona de sub ochi. După care iau un burețel și îl întind foarte bine. Am observat că se întinde super, super bine și cu degetele. Prin mișcări de tapotare. Pentru a acoperi puțin mai mult cearcanele, voi folosi un corector. Îl voi folosi pe acesta de la botecaverde.ro. Îmi place că are un ton gălbui și îmi acoperă foarte, foarte bine cearcanele, chiar dacă nu are o acoperire foarte mare. Pentru că vreau un aspect cât mai lucios, nu o să-mi setez fața cu o pudră. După cum știți, am tenul uscat și pot să sar peste acest pas, însă dacă aveți tenul gras, vă recomand să vă aplicați un strat foarte, foarte fin de pudră. Voi aplica blush, nu voi aplica bronzer și nici contur, voi trece direct la blush. Folosesc un fard, acest fard de la Melchior Coral Fusion și îl aplic cu o pensulă de stippling. Îl aplic așa doar în zona aceasta și îl blenduiesc foarte bine. Ca și iluminator voi folosi tot un fard de la Melchior. Acesta este nuanța Whisper White. Este o nuanță superbă, superbă și fardurile de la Melchior le puteți folosi în multe moduri. O să aplic cu degetul și o să vedeți că o să-mi dea un aspect foarte strălucitor. Și o să-l blenduiesc super, super bine. După cum am spus, vreau să fie un look super glowy. O să-l aplic și pe vârful nasului și aici. Și pe buza superioară. O să iau o pensulă mai mică și o să iau același fard sidefat și o să-l aplic în colțul intern al ochiului. O să aplic puțin rimel, pe buze un balsam de buze și machiajul este gata. Am aplicat rimel și un balsam de buze și am revenit. Acesta a fost clipul de astăzi.
Sper că v-a plăcut, este un machiaj foarte, foarte ușor de realizat, pe care îl puteți purta în fiecare zi și o să vă facă să vă simțiți mult, mult mai bine. De asemenea, produsele sunt foarte accesibile. Nu uita, te rog, să-i dai un thumbs up și să te abonezi canalului meu în cazul în care nu ai făcut-o încă. Bineînțeles, ne vedem data viitoare cu un nou clip. Te-am pupat!